Hello și bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi o să facem un Get Unready with Me sau Get Ready de culcare, pentru că urmează să mă demachez și să-mi fac un întreg ritual, spa drăguț, bine meritat, după o zi lungă și o săptămână și mai lungă săptămâna trecută și asta care pare că nu se mai termină. Dar sunt foarte încântată pentru că în seara asta o să folosim niște produse pe care nu le-am mai încercat până acum. Sunt produse nou intrate în colecția mea și sunt foarte, foarte excited și hai să vă arăt de ce. This is why! Am primit acest pachet imens de la Pixi. Pe lângă faptul că ne îndeamnă să iubim pielea noastră așa cum este ea, motoul fiind Love the skin you're in, ne mai îndeamnă și la joacă. Pentru că acest pachet este un pachet de PR pe care l-am primit de la ei și vreau să le super mulțumesc pentru că sunt produse foarte drăguțe și știu că sunt produse bune. Se găsesc și la noi în Sephora. Asta este un fel de ruletă. Așa să văd dacă pot să-l țin bine. Cam așa arată această ruletă și m-am gândit pentru astăzi să ne jucăm puțin cu ea. Îmi doresc tare mult să pice și masca asta și astfel că o să încercăm produsele astea așa cum zice ruleta. Să începem. Lol, trebuie să folosim ăsta prima dată. Produsul acesta, imediat vă zic ce face, Detoxify și zice așa: Instant Depuffing and Reviving Hydrogel Patches. Fused with cucumba and gold to help soothe, nourish and fortify. Mamă. Deci, sunt probabil niște patch-uri, din ce am înțeles eu, pe care le vom pune zona de sub ochi. Wow, ce frumoase sunt! Sper că vedeți ce hals clipesc! Ce frumoase sunt! Da, deci sunt super frumoase și sunt menite să reducă efectul acela de ochi umflați și obosiți și Deci sunt super excited să încerc ăștia că sunt foarte tari. Oare stă? Am mai încercat eu o mască de asta. Băi, sunt incredibilă. Nu mai știu de la ce era, dar cert este că îmi aluneca de pe față. Pe ăsta l-am rupt! Și da, și ăștia alunecă. Mă duc să mă întind și revin. Ok, am stat ceva cu astea sau că am și uscat. Senzația este foarte plăcută. Dreptul mi-a alunecat la un moment dat. Dar, wow. Am eu o poză unde arătam perfect și superb, dar era după ce am dormit, nu știu, vreo 14 ore neîntrerupt și eram super odihnită. Cam așa pare că arăt și acum, nu? Super odihnită. Bun. O să mai iau încă un produs, vedem ce mai pică. Dacă o să fie una dintre măști, o să ne oprim aici, pentru că n-am cum să fac prea multe măști. Așa, dacă îmi fac o mască, să fie și ultimul pas. Așa că să vedem ce pică acum. Picat acest șervețel pe care nu o să-l folosim. Încă o dată. Tot asta. Încă o dată. Ce avem aici? Glow Mud Mask. Da, este masca cu Nomol Pore Clearing Glow Revealing Mask. Asta este pentru mine.
Ce trebuie să facem? Apply a thin layer onto clean skin, avoiding eye area. Ok. Let dry for 15 minutes. Rinse off, așa, and pat, așa. Deci măștile cu nămol sunt preferatele mele. Și surprinzător, spre deosebire de toate măștile de genul ăsta cu nămol, argilă and stuff, miroase super frumos. Wow, deci miroase... Wow! Ce frumos miroase, nu vine să cred! Și se întinde atât de bine. Wow, deci este super. Super, super. Terminat de aplicat masca. First impression, first use. În primul rând, miroase super bine. Nu miroase deloc ca nămol sau nu știu, dar toate măștile de genul ăsta pe care le-am folosit au un miros anume. Asta nu miroase deloc a ceva nașpa, deci miroase... Doamne, cât de frumos miroase. Deși începe să se usuce, eu nu simt că mă strânge fața, ci din contră simt că am aplicată o mască foarte hidratantă, foarte uleioasă. Asta simt acum pe ten. Și sunt... Încă nu s-au uscat de tot, dar încă pot să mă mișc, sunt bine. Sunt foarte curioasă cum o să se curățe, pentru că de obicei aceste măști se curăță foarte, foarte greu. Wow, sunt super sexy acum. Oare o să se uite și admiratorul meu secret la acest clip? Oare ce o să zică? Bun, așteptăm să treacă cele 15 minute și revin după ce am curățat tenul și să vedem acolo cum se dă jos această mască. Fug să mă spăl, dar voiam să vă arăt cum arată masca total uscată. Adică vedeți că vorbesc destul de bine, mă mișc super bine. Doamne, da, și când pun mâna pe unde este complet uscată, deci este super fin. Nu-mi vine să cred ce senzație. Doamne. Da. Deci nu mă strânge la modul ăla neplăcut cum sunt alte măști. Majoritatea măștilor de genul ăsta. Mă duc să mă spăl și revin. Gata, am curățat masca. Wow, cum se simte tenul! Nu pot să zic că s-a curățat mai ușor decât celelalte măști de genul, cum spuneam. Într-adevăr este diferită la tot ce înseamnă miros, poate și textură, cum se simte pe ten. Însă la capitolul ăsta de a o da jos, de a te spăla de masca asta, nu pot să zic că este o mare diferență față de celelalte. Adică destul de greu s-a spălat, pentru că na, e niște nămol acolo. Dar tenul meu se simte, wow, super. Și chestiile alea de la ochi, deci arată foarte bine zona de sub ochi. E totul foarte... Simt ca și cum m-aș fi dat cu pudră și totul foarte matifiat. Deci fix așa simt, mai ales pe aici. În fine, nu mai pun mâna. O să ne oprim aici pentru seara asta, pentru că toate sunt măști, nu prea mai am ce să folosesc și n-aș vrea totuși să-mi distrug mai rău tenul decât a fost până acum. Ne vom opri aici cu măștile, dar nu vă imaginați că o să rămână așa, le vom încerca și testa împreună pe toate. Cum spuneam, în România produsele Pixi Beauty se găsesc în Sephora, deci puteți să mergeți și să le încercați. Dar vă las și site-urile unde puteți să găsiți produsele Pixi Beauty. Mie îmi plac super mult până acum. Am mai auzit de ele acum o veșnicie, dar nu mi-aduc aminte dacă am folosit. L-am dat o cremă de ochi sau nu era Pixi, nu pot să mi-aduc aminte. Încă încerc să procesez, se pare că încep să uit anumite lucruri din trecutul meu. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like și dacă nu v-ați abonat încă la acest canal, nu uitați să o faceți și nu știu ce mă așteptați. Și până la data viitoare ne revedem pe Instagram și pe Facebook, dar mai mult pe Instagram. Vă pup! Mua! Roll it up, yeah, I just touched down and now you know what's up, like on the move, yeah, I might get a place so I could come to you.